Salut! Astăzi vom prezenta un tester de rețea puțin mai avansat decât cel clasic pe care îl găsim în toate magazinele la 30-40 de lei. Și anume vom vorbi despre un tester cumpărat de pe AliExpress, marca Oyafa. O să pun un link în descriere. Cum funcționează acest device, acest tester? Dăm click pe Power. Welcome, versiune, model. Avem aici 4 opțiuni: Wire Map, Pair and Length, Coaxial Tel, Polar Test și setări. Vom începe cu prima opțiune, Wire Map, care verifică dacă un cablu este mufat corect la ambele capete. Vom lua un cablu de rețea, un capăt îl punem în main, iar celălalt capăt îl punem în loopback. Wire Map. Pentru Wire Map apăsăm Pair and Length. Acesta este butonul de OK, cum ar veni. Found, Local Found. Pass și ne zice că totul este în regulă. Asta când vrem să testăm un singur cablu, să vedem dacă este mufat corect. Spre exemplu, dacă avem un cablu mufat și este prin perete și vrem să verificăm dacă este mufat OK, luăm unul din remote-uri, conectăm la un capăt un remote, în celălalt capăt device-ul principal. Mergem tot așa pe Wire Map, apăsăm pe Pair and Length, Remote Found, auzim un audio buzz, vedem că perechile sunt ok, iar aici ne indică și numărul remote-ului. Asta pentru când vrem să testăm mai multe cabluri odată. Avem câte un număr definit pe fiecare remote. O altă funcție destul de interesantă este cea de Pair and Length, care ne verifică dacă un cablu este întrerupt prin perete. Momentan nu am un cablu de test, poate în viitor o să revenim asupra acestui device, dar partea interesantă este așa. Mergem pe Pair and Length, apăsăm butonul Pair and Length și ne zice dimensiunea perechilor, lungimea unei anumite perechi. După cum puteți vedea aici, acest cablu este ok, avem 2,8 metri, 2,9, 2,9, ceea ce este ok. Dacă am avea 2,9 și 2, atunci știm sigur că avem o problemă, mai ales dacă nu avem conexiune pe acel cablu. Pentru partea de coaxial, telefon și polar test, la partea de setup avem unit-ul, meter sau foot, calibration, dacă vrem să calibrăm cablurile, după cablurile mai mari de 10 metri, este necesar să facem o calibrare, dar datele acestea le găsiți și în cartea tehnică a acestui dispozitiv. Local data, putem intra aici și vedem, ne sunt afișate calibrările făcute anterior de mine. O altă funcție interesantă al acestui dispozitiv, al acestui tester, este funcția de scanarea cablurilor pe baza semnalului acustic. Aici am un switch, o să facem un mic test. O să punem cablurile aici. Spre exemplu, avem aici 8 cabluri. Nu știm în care priză se duce prin casă sau prin birou. Ce facem în cazul ăsta? Folosim funcția de RJ45 scan, care ne va trimite un semnal acustic care poate fi detectat cu acest dispozitiv. Conectăm cablul de rețea în mufa RJ45 scan, pornim dispozitivul, ducem switch-ul pe scan. Când acest LED blinkere, atunci știm sigur că putem testa cablul. Bun. Acest dispozitiv, apăsăm pe Push to Test
Ne apropiem de primul cablu, nu se aude mare lucru. Mergem pe cablu 2 și avem sonorat. Știm că acesta este cablu. Dacă mergem pe lângă acest cablu, nu se aude mai nimic. Dar când mergem aici, aici nimic, aici. Deconectăm cablurile, ducem pe off funcția de scan și aparatul s-a și oprit.